Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din punct de vedere personal, profesional, dar și surpriza pentru tine. Să vedem care sunt mesajele. Dragoste sau viață privată, bani, carieră și surpriza pentru tine. Bun, văd aici o surpriză pe care o ai din partea unei persoane care este foarte bine organizată. Poate să fie cineva care îți pregătește o surpriză. Este cineva care seamănă mult cu tine, o persoană care este în gând cu tine, în suflet cu tine. Pentru unii poate să fie vorba despre o nouă persoană care ar dori să te cunoască, văd aici. Unii poate mergeți la o zi de naștere sau aveți un eveniment important sau ați intrat în contact recent cu o persoană care a avut parte de o surpriză în viața sa sau de o petrecere. Bun, din punct de vedere personal, văd aici că ești într-o relație în care nu sunt multe obligații sau este o relație deschisă. Fiecare se uită în direcția lui. O întâlnire ocazională. Pe de altă parte, ești foarte detașat de relații. Nu văd să fie o relație momentan stabilă în unele cazuri. Sunt tot felul de întâlniri, sunt oportunități, dar nu e nimic sigur. Uite, văd aici o călătorie, deci cineva vine către tine în următoarele 24 de ore. Mai văd și o veste pe care o primești de la o persoană care se află într-o altă țară sau într-un alt oraș. Niște discuții pe care le vei avea privind o călătorie, o vacanță. Ceva de genul acesta. Hai să vedem aici despre ce este vorba. Bun. Văd aici pe cineva care este foarte curios privind această schimbare sau privind această călătorie. Ai legătură cu cineva care fie amână sau vrea să amâne această întâlnire, fie se interesează exact de detalii. Ia să vedem. Da? Mai văd că cineva va fi destul de plictisit aici sau nu va fi încântat în legătură cu o veste pe care o primește. Cineva văd că vine aici să te ajute în legătură cu o situație, doar că nu are chef. Unii puteți să ieșiți cu un coleg de la muncă sau vă poate veni cineva în vizită și persoana asta este plictisită de viață sau are o problemă. Hai să vedem. Și văd pe cineva care va găsi o soluție. Da? Poate chiar tu ești în această situație în care nu știi dacă să te vezi cu persoana asta, să nu te vezi, să-i dai un mesaj, să nu îi dai un mesaj. Pe de altă parte văd pe cineva care este la distanță de tine și care te urmărește. Este cineva care e cam plictisit de viață și până la urmă văd că ia decizia și îți scrie sau îți dă un mesaj. Uite, te revezi cu o persoană dragă ție. Sau văd aici că vei avea o discuție sinceră, o discuție prin care vei reuși să-ți clarifici o situație. Da, o situație destul de tensionată, o situație apăsătoare, care durează de ceva timp. Hai să vedem îngerii ce spun. Îngerii spun că cineva aici are niște probleme în familie și că cineva trebuie să-și rezolve niște probleme vechi. Poate tu ești persoana asta sau cineva îți dă o veste privind o problemă de sănătate a unei persoane.
Poate din acest motiv omul ăsta nu este încântat, pentru că are ceva de rezolvat personal și nu știe cum să-ți spună. Aici totuși văd o discuție sinceră între voi, da? Însă, pe de altă parte, văd că, uite, vei afla și un secret sau îți vei da seama că cineva poartă o mască falsă. Să vedem în continuare. În momentul de față văd că ai primit o avansare sau te simți bine cu ceea ce ai, te simți valoros. Văd că ești într-o perioadă de ascensiune și mai văd aici că în viitorul apropiat vei primi o veste de la o persoană care este la distanță de tine. Sau îți faci aici niște planuri pentru un termen mai lung. Unii simt că vreți să investiți ceva într-o vacanță, într-o călătorie. Văd aici că tu vei afla de un final. Un final. Pe de altă parte te văd destul de obosit și dacă vrei să-ți iei câteva ore liber sau vrei să te relaxezi puțin tu cu tine, tocmai pentru a-ți pune în ordine anumite gânduri, acum este momentul. Uite, vei fi prins aici între două activități sau apar două cheltuieli. Îți vine un pachet sau dai comandă de ceva, mai văd aici. Și uite, văd că fie faci un drum pentru a face niște cumpărături sau pentru alții vă vin niște bani în casă, vă vin niște persoane. Să vedem oracolul ce spune. Reușești să rezolvi ceva legat de o mașină pentru unii dintre voi. Poate să fie aici o veste care nu prea îți place privind o femeie mai în vârstă. Pe de altă parte, văd o maturizare mai mare pe care o vei atinge într-o situație. Fie îți găsești o pasiune, fie aici primești o veste foarte bună privind o persoană dragă ție care rezolvă ceva financiar sau cineva care are nevoie de ajutorul tău. Să vedem surpriza. Surpriza ține de o femeie matură, de o femeie posibil cu părul închis la culoare, este o persoană sigură pe ea și are legătură cu cariera ta. Deci surpriza este că fie vei avea parte de un succes aici foarte mare, fie surpriza vine de la o persoană care lucrează foarte mult, da? De la o șefă sau din partea unei instituții mai văd aici. O femeie de carieră, o femeie mai bărbătoasă din fire. Despre ce e vorba? 3 de bâte, uite, un drum scurt pe care îl faci sau o discuție aici pe care o ai cu o persoană, mai văd. Nouă de spade, regele de bâte și chestia asta să știi că o să streseze un personaj din viața ta. Văd o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător sau pentru alții văd aici că cineva se va stresa. Este un bărbat sigur pe el, energic, pasional, plin de viață, dar mai văd și un stres aici pe care cineva îl are privind o afacere. Uite. Aici se ia o decizie foarte importantă privind o vacanță, privind un moment de relaxare. Pentru alții, văd aici că veți rămâne foarte, foarte surprinși de ceea ce veți afla. Ce veți afla exact? Pajul de monede, 5 de monede. Poate să fie o veste pe care o primiți în legătură cu o problemă financiară a cuiva sau cu o problemă de sănătate, o problemă legată de studii sau o problemă legată de un copil sau de un nou început. Hai să vedem îngerii ce spun.
Îngerii îți spun că este ceva ce îți va oferi o mai mare încredere în tine și că va fi nevoie să te iubești puțin pe tine, să te pui puțin pe primul loc. Asta în caz că această femeie este destul de agresivă, deși mai degrabă văd că ai parte de o surpriză. Parcă cineva își dă demisia, cineva renunță la ceva anume. Și uite, aici văd că fie cineva are treabă și nu se poate vedea cu tine sau chiar afli de o persoană care, așa cum am spus, are niște probleme legate de bani în momentul de față și vine și îți spune. Dar mie mi-apare totuși și o separare. Deci tu afli aici de o separare, afli de o problemă pe care cineva o are. Să vedem oracolul ce spune. Oracolul vorbește despre o surpriză, despre un mesaj pe care cineva încă nu l-a transmis, dar se gândește să o facă. Este o persoană înțeleaptă, sigură pe ea. Poate să fie o femeie cu un copil sau cineva care are un proiect în desfășurare. Cineva care ia atitudine, da? Poate e o prietenă sau poate tu aici ai o atitudine privind căsnicia ta, privind relația ta. O discuție foarte înțeleaptă, puternică, liniștită cu o femeie care îți va povesti despre o eliberare, despre faptul că vrea să se elibereze dintr-o situație. Da, am întrebat cum e pentru tine chestia asta. Deci fie primești o veste despre această femeie printr-un bărbat, fie este ceva ce ține și de un bărbat, de o casă, de o călătorie, de noi oportunități. Da? Cineva care îi vine în vizită. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că distribuiți videoclipurile, mă ajută foarte mult. Mulțumesc pentru faptul că v-ați abonat acestui canal și vă invit cu drag și la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.